Și ce am decis noi să facem? Ce? Să scoatem de la naftalină produsele de la All Powers. Avem la noi o stație mică portabilă, modelul R600 de 300 de Wh și una mai mare, modelul R1500 Lite de 1056 de Wh, pe care vrem acum să vi le prezentăm și vouă. Dar cum? În mediul lor natural, efectiv o să le folosim în viața de zi cu zi, cum ar veni când ești pe drum, o să facem un ceai, o să folosim un air fryer și poate și alte chestii. Putem pune un frigider, poate folosim laptop, încărcăm una alta. Așa că va fi un episod, zicem noi, interesant, pentru că este prima oară când folosim și testăm stația mare. Pe cea mică ați mai văzut-o la noi în clipuri, dar cea mare am luat-o cu noi de acasă, am încărcat-o 100% și eu am așteptat ziua asta ca să le putem testa. Avem la noi și două panouri solare, una de 100 de W și una de 200 de W, modele puțin diferite ca și stil. Pe toate astea vi le prezentăm în momentele ce urmează. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici Dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 7, direct de la mare. Din Croația suntem în Šibenik. Astăzi deja este 10 decembrie. Suntem plecați, cum spune Iasmina, de o săptămână, de 7 zile. Și astăzi este a doua zi cu soare. Ieri a fost prima zi din plin cu soare fine. Iasmina o să mă filmeze, eu o să fiu protagonistul. Să trecem la treabă. O să încep prin a vă spune câteva cuvinte, așa o mică comparație între cele două stații. Să începem cu stația micuță, are vreo 5,5 kg, dimensiuni reduse, după cum se poate vedea. Cum spuneam, modelul R600, 300 de Wh, scoate 600 de W continuu la nevoie cu un vârf de 1200 de W. Avem brichetă la 12 V, 10 A, două USB tip A, 18 W, două USB tip C, 100 de W și cele două porturi pentru 220 de V. Respectiv, putem pune panou solar. Intrarea pentru panoul solar este între 12 și 60 de V, respectiv 8,8 A. În partea de sus are și wireless charger pentru telefonul mobil și are și un mic bec în caz de nevoie. Cam asta este stația mică. Acum să vedem puțin stația mare, modelul R1500 Lite, care cântărește 15 kg și are dimensiuni ceva mai mari, după cum se poate vedea. Are 4 porturi la 220 de V cu 1600 de W continuu, respectiv vârful de 3200. Avem tot așa o priză la 12 V cu 10 A, două USB tip A 18 W și două USB tip C 100 de W. La partea de panou solar avem intrare între 12 și 95 de V, deci vedem că acceptă un panou solar mai mare, respectiv până la 13 A. Bineînțeles că ambele pot fi încărcate și la priza normală de 220 de V, au încărcare rapidă, ambele au funcții de încărcare, undeva în maxim o oră pot fi încărcate, dar au și funcții mai lente ca să se încarce undeva la 2-3 ore. Ambele stații pot fi folosite și controlate, verificate de pe aplicația All Powers. Acum mă și conectez. Avem aici Bluetooth device, se selectează Next și atunci îmi apare. Primul este All Powers R1500 Lite, iar al doilea este All Powers R600 V2.0. Hai să dăm pe R1500 Lite. S-a conectat și ne apare că este 100% încărcat. Avem input, output, momentan nimica. Putem porni portul AC, adică cel de 220 de V, respectiv DC, unde pornim priza la 12 V și USB-urile. Dacă dăm pe cele 3 puncte dreapta sus, ne apare la Work Mode cum să fie încărcarea. Pe Mute Mode încarcă cu 400 de W, pe Standard Mode undeva la 800-1000 și pe Fast, cred că 1200 de W e maximul cu care poate să încarce. Avem Eco Mode, dacă îl punem în Eco Mode în cât timp să ni se oprească după ce e pornit, și Update de firmware. Cam astea sunt
detaliile pe care le avem aici în aplicație. Într-adevăr, sunt destul de minimale, dar e suficient cât să vedem despre ce e vorba. Astăzi o să ne ocupăm de stația mare. Cea mică o lăsăm deoparte. Dacă vreți să vedeți mai multe detalii și povești despre ea și ce am făcut eu la teste în momentul în care am filmat, găsiți link atât în descriere cât și la mine pe canal. Scrieți All Powers R600 și găsiți modelul. Iar acum ce vreau să fac e să ne ocupăm un pic de panourile solare, să vedem diferențele între ele, cum arată unul de 100 de W, cum arată unul de 200 de W. Ca și dimensiune, cam același lucru sunt amândouă, în jur de 65 de cm pe 50 pe 3. Cel de 200 de W vine cu o husă protectoare, să vedeți că este un pic alt model, respectiv cel de 100 de W este gata protejat, cum ar veni, de acest material. 3 kg 200, 7 kg 100. Cel de 200 de W lucrează la 48 de volți cu 4,8 amperi, respectiv cel de 100 la 18 volți 5,4 amperi. Hai să le desfacem să vedem diferențele între ele. Îl las pe ăsta de 200 deoparte. Ăsta micu, cum vedem aici, are un locaș pentru a-și păstra un scurt cablu. O să vedem că celălalt nu are așa ceva, pentru că m-am spus că este alt model. Ăsta, așa cum îl avem în mână, efectiv se desface, are un sky. Îi aflăm partea de jos, asta. Și acum vi-l întorc ca să vedeți spatele. Avem aceste două mici picioruțe care sunt cu sky, se desfac și se îndreaptă cu fața la soare, bineînțeles. Aici avem o mufă XT60 și încă una din aia mică rotundă, nu știu exact denumirea ei, dar cel mai mult se folosește XT60 la majoritatea stațiilor portabile. În momentul în care este desfăcut, are aproximativ 1 metru și un pic pe 50. Astea de 100 de W sunt foarte ușoare, foarte compacte, le puteți depozita și duce cu voi. Partea faină la modelul ăsta, că avem aceste două mici urechiușe cu care îl putem agăța undeva, poate pe marginea dubiței, pe un balcon, pe orice. Vedem că modelul celălalt nu are. Apropo, ăsta se numește modelul SP027 de 100 de W, respectiv celălalt este modelul SE200. Găsiți atât de 100 de W, 140 de W, 200 de W, chiar și de 400 de W. Trebuie să vedeți care model. De 100 și de 200 știu că găsiți și SP-ul și SE-ul. În funcție de cum vă place, prețurile sunt cam aceleași. Ideea e că modelul ăsta, SE200, din câte am înțeles de la cei de la All Powers, ar fi varianta nouă a panourilor solare, pentru că au eficiență puțin mai mare, undeva la 23-25% față de 22% eficiență cele SP. Hai să îl desfacem pe ăsta de 7 kg. Modelul de 200 de W, vă spuneam că vine cu o husă protectoare, deci e o muncă în plus la depozitare și la pregătirea lui. Vedem că este dintr-un alt material ceva. Materialul ăsta este ceva mai dur. Aici putem vedea mufele MC4, dar doar atât avem. Și ne mai vine cu acest cablu, dar vă spuneam că nu mai are acea locație unde vine băgat cablul, e cumva separat. Avem două capse și partea un pic interesantă sau ciudată este că acest panou efectiv se desfășoară complet. Vedeți modelul? La altele se deschide cumva din mijloc, așa ca un acordeon. De asta vă spuneam că este un pic altfel modelul. Înainte să mă poziționez definitiv la soare, vreau să-l întorc ca să vedeți ce se întâmplă aici în spate. Și avem aceste, tot așa, 3 picioruțe care vin
puse, uite așa, tot așa sprinse cu câte o capsă jos. Și asta este poziția lui când stă la soare. Acum bineînțeles că o să-l întorc. Cablul ăsta conector cu care vine, din ce văd eu, are 2 metri. Să conectăm cele două mufe MC4, plus la plus, minus la minus, evident. Avem aici să apăsăm, ca la bușon, la mașină, la alimentare. Se ridică, avem portul pentru 220 de volți, avem butonul de reset în cazul în care intră într-o eroare și avem mufa XT60 pe care o conectăm, dar evident că nu se întâmplă nimic pentru că este stația încărcată 100%, așa că e timpul să îi dăm niște consumatori. Se pare că totuși încărcarea a început, ne arată 99% și momentan cu soarele ăsta de dimineață și cu o pătură de nori avem 83 de W din cei 200. Pornim portul de 220 de volți, deschidem gumița asta de jos în sus, introducem ștecherul și ne-a pornit fierbătorul de ceai. Hai să umplem cu apă. O să folosesc jumătate de litru de apă. Hai vreo 350 de mililitri, să nu fac totuși ceaiul apă chioară. O să setez temperatura apei până la 85. Îi dăm start și așteptăm să fiarbă. Normal aici am un afișaj pe ecran, dar din cauza soarelui acum nu văd absolut nimic. O să piuie când e gata. Intrăm din nou în aplicație, ne conectăm iară la stația de curent și deja avem detalii. După cum putem vedea, input 82 de W, v-am spus pentru că e soarele ăsta de iarnă de dimineață și avem o pătură de nori. Respectiv la output avem un consum de 447-448 de W. Bateria 98%. Dacă l-am folosit așa acum cu consumul ăsta, ne estimează undeva în jur de 2 ore și 14 minute până la 0. Un ceai înfierbe undeva în 5, 6, 7 minute, depinde de temperatura apei pe care o punem în recipient. Acum apa mea este rece pentru că e din mașină și evident în mașină se răcește undeva la vreo 15-16 grade, cam așa avem apa. Apa pentru ceai este gata. În combinația asta 80 de W bagă panoul, 450 de W consumă fierbătorul. Ca să fierbem aproape jumătate de litru de apă, am ajuns la 97% din stația de curent. Și acum să trecem la lucruri mai serioase. Facem schimbul. O să băgăm air fryer-ul, care este un model mai mic. Nu este modelul mare, ăla de 2 litri, nu de vreo 4 litri. Puterea lui maximă ne spune că e 1400 de W. O să trebuiască să-l folosim pe maxim la 200 de grade, pentru că pe pituțele noastre pe care vrem să le facem pentru micul dejun, ne spune aici că ar trebui undeva la 8-10 minute la 200-220 de grade. Așa că o să-i dau o preîncingere în primă fază. Am deschis din nou și aplicația. Am setat pe 200 de grade Celsius. Eu o să-i dau timpul acum la maxim, ca să aibă timp să se încingă și să vedem consumul. Deci pornim de la 96-97% pe stația de curent. În momentul de față avem tot așa 79 de W intrare de la soare și avem un consum de 1360 de W. Așteptăm un pic să se încingă, după care băgăm pituțele, lăsăm alea 10 minute până se fac și vedem exact cât la sută ne mai rămâne din stație. A ajuns la 89% în momentul în care a decuplat, deci înseamnă că a ajuns la 200 de grade. Hai să băgăm pituțele. Noi avem 6 pituțe, dacă încap toate 6, încap 3,
Hai să zic, facem 3 acum și 3 altă dată, că ne ajung la micul dejun. Hai să le băgăm înapoi. Iar acum avem de așteptat cele 10 minute. Pe aplicație vedem că 18W este consumul în momentul în care el e în stand-by și merge doar ventilația. Gândiți-vă că noi acum îl folosim pe maxim, pe 200 de grade. În mod normal, dacă faci alte chestii, poate îl folosești la 140, 160, 180 de grade. Atunci automat el decuplează mult mai des. Momentan suntem la 86% din baterie. Numai așa putem afla real ce putem face cu o stație din asta la noi. Oricum, stația asta mare, deja de 1000 de Wh cu 1600 de W continuu, puteți folosi la uscătoare de păr, sandwich maker-uri, uite, air fryer, fierbătoare, poate chiar și la un cuptor cu microunde, ăla chiar dacă consumă tot așa în jur de 1000 și ceva de W, merge 2-3 minute. Ideea e să nu folosim electrocasnice care trebuie să meargă, nu știu, o oră, acum ca și un cuptor, am unde pui să faci friptură, să meargă 2 ore. Dar dacă trebuie să faci, uite, 10 minute, niște pituțe sau niște cartofi prăjiți sau poate faci niște legume, alea sunt 10-15 minute. În schimb, la stația asta mică, cu 300 de Wh și cu 600 de W continuu, chiar dacă el are capacitatea să ducă 600 de W continuu, eu nu recomand să puneți consumatori mari pentru că se va termina bateria destul de repede, că e mic, e 300 de Wh în comparație cu 1056 de Wh. Asta e bun pentru un laptop, poate care consumă 40-50 de W, chiar și un frigider, de exemplu, că și ăla consumă 40-50 de W în momentul în care merge, dar real ar putea să ducă un frigider toată ziua, pe timp de vară. Un frigider pe timp de vară, dacă e setat undeva la plus 5 grade și folosit în mediu așa la 20 și ceva de grade afară până în 30 de grade, cam la 200, 250, 300 de W consumă pe zi. Deci puteți pune un frigider, dacă aveți un panou solar, de exemplu, conectat, sau îl puteți conecta la bricheta mașinii. Trebuie să vă cumpărați un cablu, cred că e 50 de lei sau 70 de lei, ceva de genul, și atunci îl conectați la bricheta mașinii cu XT60 și puteți să încărcați în timp ce mergeți. În momentul în care stați, puteți conecta un panou solar. Puteți, de exemplu, folosi poate chiar la un încălzitor pe motorină, pentru că îl puteți conecta ori la 220, ori direct la 12 V, că și alea consumă destul de puțin, depinde de model, poate să consume între 7 W și până pe la 20 de W pe oră. Deci dacă vă merge toată noaptea, cu siguranță vă duce. Avem un elicopter aici de armată. I-au văzut că stăm pe plaja asta sălbatică. Suntem numai noi. Uite, suntem la 81%, momentan iară este în stand-by pe 17 W și hai să deschidem să vedem ce ne fac pituțele. Oho, asta e imediat gata. Mai lăsăm un pic să se facă interiorul. Hai să le țin așa în soare să le vedeți. Uai, ce frumoase sunt. Bun, mai un pic. Am și redus un pic temperatura la 180 de grade, că nu vreau să mi se ardă pituțele, vreau să se facă foarte fain și înăuntru. Le mai lăsăm aproximativ 2 minute, oprim și vedem exact cât a consumat pentru un ceai și pentru niște pituțe la micul dejun. Bun, au trecut cele 10 minute, am scos airfryer-ul din priză, mai avem 79%. Având în vedere că am pornit de la 99%, 20% pentru ceai și pentru pituțe și cam așa arată. Superbe! Cât de fain e să ții micul dejun, uite aici. Pe coasta adriatică, marea este limpede. Vedeți pătura de nord de care vă spuneam, motiv pentru care panoul solar bagă doar jumate din capacitatea lui maximă. V-aș ruga să ne lăsați în comentarii părerea voastră, ce ziceți de setup-ul ăsta. Vă băgați și voi la un All Powers. Hai să vedem chifluțele. Auzi aici. Wow. Cum îi să ai brutărie proprie aici pe malul mării. Niște cârnăciori, stixuri. Roșie, un cașcaval. Voiam să vă zic celor care ați rămas până aici și ne-ați urmărit că în descriere găsiți link spre produse. Noi avem un parteneriat de afiliere cu cei de la All Powers și ne-au pus la dispoziție
să venim către voi cu un cod de reducere de 10% folosind codul LUCI10. Comandați cu încredere, produsele sunt de bună calitate și fac parte din categoria prețurilor mai joase, să spunem așa, în comparație cu celelalte branduri. Bineînțeles că fiecare are plusuri, minusuri. Unele branduri vin cu mai multe feature-uri, da? Mai multe chestii, mai multe lucruri de monitorizat pe aplicație, mai multe chestii de făcut, dar la banii la care găsiți aceste produse, eu zic că merită cu vârf și îndesat. Stația e mică, pur și simplu doar ea este undeva puțin sub 1000 de lei cu codul de reducere aplicat. Stația mare e undeva în jur de puțin peste 2000 de lei. Panourile solare sunt undeva în jur de 400-500 de lei cel de 100 de W, respectiv 900 și ceva de lei cel de 200 de W, bineînțeles cu codul LUCI10. Cel mai bine intrați în descriere, folosiți cu încredere link-ul, codul și noi aici cumva încheiem oficial povestea prezentării produselor de la Allpowers și ne vom continua ziua noastră pe mai departe cu ce mai avem de făcut. Eu o să mai editez, Iasmina mai stă la soare, probabil că mai încolo o să mergem să furăm puțin Wi-Fi de aici, de la o locație, ca să mai încarc pe YouTube episoade din zilele trecute și apoi să ne mutăm locația ca să fie mai interesant, nu? Că nu o să stăm 2 nopți în același loc. Ora 1:30 fix. Am terminat aici treaba, să ne mutăm un pic mai încolo ca să vânăm acel semnal de Wi-Fi. Uite, 2 ore am mai stat aici, am băgat cu 100 de W panou, am reușit să-l încarc înapoi de la 79% la 100%. Între timp l-am mai folosit și pe ăla micu, dar nu v-am mai arătat că am editat, l-am adus și pe ăla până la 80%. Între timp panourile solare de pe mașină au mai încărcat în bateriile mele în alea în LiFePO4, am mai încărcat un pic și stația cealaltă de curent ce e înăuntru. Deci, toate bune și frumoase când ai soare și vreme bună. Să mai reușim să încărcăm vreo 2 episoade acum de aici și chiar suntem super ok. Păi ne mutăm locația, să nu mai stăm în același loc. Cam la vreo 40 de kilometri am găsit iară, tot așa, o locație oricum de genul. Uitați cât e de frumos. Da. O liniște, nu-s valuri, nu-i nimic, nici nu știi că ești la mare sau... Și aerul ăsta așa, sărat. Terapie. Da. Hai să vedem. Ne-am apropiat de Aquapark, e chiar aici în stânga mea, dar din păcate semnalul e mai rău decât a fost la vreo 100 de metri încolo, deci nu știu de unde a venit semnalul ăla. Până atunci ieșim pe drumul ăsta pe care am intrat ieri, uite aici mai parchează lumea, aici am crezut noi că avem semnal. Și aici mai e loc de campare dacă e până acolo în pădure. Uitați bazinele și, de fapt, topoganele, că bazinele sunt... Uite aici, full. Auzi, uite, full. Iasmina zice că e full, hai să ne oprim undeva. Am revenit aici înapoi la topogana, vine apoi 50 de metri cu spatele și aparent avem 3 linii din 4. Hai să încercăm să încărcăm să vedem ce se întâmplă. Avem și muzică aici. Uitați-l pe Robert cum fură internet. De aici. Acum trecem iar toată localitatea asta Sibenic. Și aici în stânga noastră mă chiar se lucrează la un pod. La un pasaj de fapt. Trebuie să fim atenți că sunt rute din astea ocolitoare ceva. Hai că ne auzim dacă e vreo schimbare ceva. Poate găsim și o spălătorie, vai bine ar fi. Din cei 40 de kilometri mi-au mai rămas aproximativ 10. Au trecut una, două, drumul e liber. Se circulă cu 60-80 la oră. Hai să oprim ca să aruncăm niște gunoaie dacă putem. Perfect. Și după aia ne continuăm drumul. În doar 500 de metri virăm la stânga și intrăm pe drumul deja care o fi de campat. Lumea se grăbește și vrea să ne depășească pe linie continuă, pe tot ce prind, nu contează. Uite aici intrarea așa mai mică.
E ceva restaurant jos. Avem soarele fix în față. Mai 400 de metri până jos la apă. Un mic golf ceva. Dar nu Golf 4 sau din astea, ci Golf din asta de apă. Puteți să puneți în anunț dacă vreți vând Golf 4. Măcar e asfaltat cât de cât așa. Mai zdremțuros, dar e tasat. Gata, până aici a fost. Am trecut pe pietriș. Opa, vine mașină. Hai să o lăsăm să treacă. Aici, undeva pe stânga. Faină coborârea. Ce-mi plac drumurile astea. Wow, ce superb! Wow, ce superb! M-aș mai duce un pic în față, cred, nu? Da. Și am parcat-o și pe Dubiță. Ce fain e locul ăsta aici. Asta e efectiv o parcare. Un loc de stat. Drumul mai duce și în partea dreaptă. Nu știm exact unde. Am nivelat un pic și Dubița. Direct cu o piatră de aici, nu mai scot nivelatoarele mele. Să pregătim apa pentru paste. Facem niște paste carbonara pe stilul nostru. Apa stă să se încălzească pe pași de apus. Să vedem ce a ieșit acolo într-un final. E că circulă lumea pe aici cu mașinile. Wow, ce bine arată. Chiar ne-a fost poftă, uite că suntem în a 7-a zi și n-am apucat să mâncăm paste făcute de noi în căldura asta. Bun, dragilor, încheiem ziua într-un mod superb. Într-un mare fel. Da. Paste, apus, Mare. Dubiță. Ne vedem mâine. Ciao! Mulțumim că ne-ați urmărit. Ne vedem cât de curând, în ziua 8.